Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarele 24 de ore, în dragoste, pe carieră, dar și care este surpriza ta. Să vedem în dragoste. Karmă. Aici văd o relație toxică. O relație toxică. Văd o atracție puternică. Este o relație karmică, dar pentru unii văd aici noi oportunități. Simt aici că e nevoie să înveți ceva în dragoste. Da? Ai ceva karmic de învățat, de asta lucrurile nu funcționează. Trebuie să înveți să te bucuri de viață. Uite, văd aici un obstacol. Da? Fie un obstacol pentru a te vedea cu cineva, fie aici mereu ai blocaje în dragoste, mereu se întâmplă ceva mai puțin pozitiv. Este ca și cum nu reușești să-ți găsești fericirea, liniștea. Totuși, mie mi-apare aici o persoană destinată ție. Sunteți suflete gemene, văd aici. E ca și cum ești blocat pe un anumit lucru pentru că apare cineva. De asemenea, văd că ești o persoană care lucrează foarte mult și posibil chiar și din acest punct de vedere să nu reușești să ai parte de așa ceva. Să vedem ce e cu obstacolul. Sau persoana de lângă are niște probleme la muncă. Asul de bâte și 6 de cupe. Bun, obstacolul poate să țină de ideea aceasta de a te bucura de viață. Văd aici o nouă activitate pe care o ai de făcut. De asemenea, văd un fel de dragoste din trecut de la care tu încă nu ți-ai luat mintea. Da? Poate să fie un obstacol legat de un copil pentru unii. Da? De un copil. Poate să fie chiar și faptul că, uite, regina de bâte, e ceva legat de o rivală dacă ești femeie. Dacă ești bărbat, văd aici o persoană foarte energică, plină de viață, cineva care îi influențează pe ceilalți, este o persoană specială, este o persoană puternică, iar dacă ești femeie, poate chiar te reprezintă pe tine. Da? Ești o femeie independentă, le faci pe toate, știi cum să acționezi. Hai să vedem ce cu aceste suflete gemene. Opt de monede. Uite, poți să cunoști această persoană la muncă sau printr-o activitate pe care tu o vei face cu persoana iubită, relația devine mult mai bună. Da? Șapte de bâte. Aici cineva va lupta pentru relație sau cineva va încerca să-și susțină foarte mult punctul de vedere. Văd aici o transformare foarte mare, la o zi sfântă, la o zi mare. Dar văd și faptul că aici se vor întâmpla niște lucruri foarte rapid, niște lucruri nebunești, niște lucruri ieșite din comun. Și e ceva legat de o așteptare. Da? Cineva evită să se vadă cu tine și atunci normal reacționezi. Da? Pentru alții poate să fie vorba despre faptul că ați obosit să tot așteptați și vă apucați și lucrați la chestia asta. Încercați să vă găsiți pe cineva. Da? Totuși eu văd aici o întâlnire pentru unii, dar mai ales dacă sunteți într-o relație și o discuție pe care o veți avea în legătură cu o după-amiază petrecută împreună, în legătură cu o vacanță. Chiar veți discuta aici foarte serios în legătură cu această situație. Pentru că e nevoie ca cineva să se trezească la realitate. Să vedem în carieră, pe bani. Bun, o veche pasiune de-a ta revine sau revii la un vechi loc de muncă. Te caută un vechi coleg de muncă. Ți se propune o ieșire undeva anume. Foarte interesant. Văd că
Primești niște vești în legătură cu o casă, în legătură cu o moștenire pentru unii. Primești niște bani de acolo. O legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion, pești. Poate o legătură cu o persoană care lucrează pe zona sănătății. O persoană sensibilă, dulce, iubitoare. Da? Uite, e un moment aici legat de, nu știu, o decizie, da, pe care tu o vei lua, dar mai văd și niște bani care ți intră. Cineva ți era dator cu ceva anume și ți oferă niște bani. De asemenea, văd că în următoarele ore va fi nevoie să te ocupi de două lucruri în același timp. Și văd faptul că vei reuși să iei cea mai bună decizie în această situație. Însă ți se cere să dai dovadă de foarte mult raționament. Regina de spade este o persoană rece, detașată, cea care ia decizii cu mintea. Da? Pajul de cupe vorbește și despre o nouă oportunitate care apare, despre cuvinte frumoase, de laudă, de apreciere. Cineva îți va propune ceva anume. Fie partenerul tău, dacă nu mai lucrezi sau dacă nu lucrezi în următoarele 24 de ore. E o propunere aici pe care o primești legată de bani, dar e ceva ce s-a mai discutat. Nu e prima dată când se discută asta. Da? Emoțional nu prea știi tu ce să spui. Hai să vedem care e surpriza pentru tine. Surpriza vine de la un bărbat brunet. Uite, surpriza poate să vină pe carieră, pe manipulare, pe control. Dacă ești femeie și depinzi cumva din punct de vedere profesional de partenerul tău, atenție aici pentru că persoana asta va încerca să te manipuleze. Da? Va încerca să te manipuleze. Pe de altă parte, văd aici o legătură cu o persoană mai în vârstă, puternică, da? Care va încerca să te convingă de un anumit lucru. Atenție puțin pe carieră aici, da? Acum, da, poate nu are intenții chiar atât de negative persoana asta, da? Cineva îți dă un sfat mai puțin plăcut, ca să zic așa. Ia să mai vedem o carte. Poate cineva chiar va încerca să te convingă de un anumit lucru legat de întemeierea unei familii, să-ți spună că nu-i momentul, că nu-i timpul. Da? Poate, pe de altă parte, să fie cineva care e din familia ta sau cineva care se folosește de așa ceva. Dar, pe de altă parte, uite, poate să fie cineva care îți pregătește o surpriză legată fie de o cină romantică, fie legată de o întâlnire undeva anume. Hai să vedem despre ce e vorba. Cine este acest bărbat? Cine este această persoană? Ce-i cu el sau ce-i cu ea? Este un profesor, un mentor, este o persoană cu gânduri serioase. Marele preot vorbește despre o legătură cu zodia Taur, dar și despre o persoană care știe foarte bine ce își dorește. Da? Și e cineva care își dorește cu adevărat ceva serios cu tine. Fie din punct de vedere profesional, fie personal. Să vedem despre ce este vorba cu partea aceasta de control. În 3 de cupe, fie aici se pregătește o mică mare petrecere, fie pentru alții este vorba despre faptul că persoana asta încearcă să te convingă de un anumit lucru. Încearcă să te facă să te simți bine pentru a accepta ceva anume. E o persoană foarte curioasă, poate să fie o persoană mai în vârstă, pentru unii văd o nouă persoană, pentru unii dintre voi. Wow! Chiar vei rămâne surprins de faptul că cineva te dorește în familia sa, în echipa sa, cineva își dorește să-i fie alături aici. Și ai o bucurie foarte, foarte mare. Dar să știi că toată povestea asta este legată de destinul tău, de viața ta. Deci îți este destinată chestia asta. Și văd justiția, spânzuratul și
Marea Preoteasă. O legătură cu zodia Pești, Balanță și Taur. E un moment în care tu va fi nevoie să vezi o situație dintr-o altă perspectivă pentru a ajunge la confortul tău, la dorința ta. Uite, un nou început, deci poate să fie o nouă persoană pentru unii. Sau o nouă etapă în relația asta. Eu văd o persoană foarte serioasă, care știe foarte bine ce vrea, care face multe afaceri sau este o persoană care cumva are foarte multă încredere în el sau în ea, este o persoană care știe foarte bine ce își dorește, care a trecut prin tot felul de etape în viața lui sau în viața ei. Da, hai să vedem puțin și îngerii ce transmit. Primul mesaj este să-ți lași prietenii să te ajute. Cere și acceptă ajutor din partea celorlalți. Ne apare o despărțire. Poate ai avut parte de o despărțire sau urmează să aveți astfel de discuții. E într-o situație în care s-au făcut eforturi din ambele părți, dar lucrurile nu funcționează. Tu meriți dragoste. Hai să vedem pe surpriză. Dacă ți-ai chemat sufletul pereche, să știi că el vine foarte curând. Rugăciunile tale, afirmațiile și vizualizările te ajută să vă aduceți împreună. Dar văd aici că niște factori religioși vor împiedica situația asta. Sau o cale spirituală pe care cineva o va îmbrățișa. Dacă e să cunoști o nouă persoană, să știi că este cineva care fie este dintr-o altă religie, fie este o persoană care are o părere diferită despre zona spirituală față de tine. Pentru alții poate să fie cineva care, știu eu, apare atunci când te aștepți mai puțin și nu prea ți ies lucrurile. Apare într-un moment în care pur și simplu vrei să te deconectezi de lume sau dacă relația ta e bună, aici apare o întâlnire și apare o surpriză foarte mare din partea acestei persoane. Pentru că veți avea niște discuții foarte sincere, de la suflet la suflet, discuții prin care veți reuși să rezolvați problema. Da? Foarte curând cineva își va rezolva niște probleme. Foarte curând. Da, să vedem încă un mesaj, mai vreau, pentru tine, din partea Arhanghelului Gabriel, pe carieră, vedem acolo. Ți se spune că obstacolele vin din frică și acum ele sunt îndepărtate. Deci, probabil ți-a fost teamă de situația asta. Ți-a fost teamă doar la gândul de a fi situația asta. Și ți se spune din nou să nu lași frica să te distragă de la misiunea ta divină. Ideile tale vin din rai, din cer și sunt răspunsuri la rugăciunile tale. Deci, dragilor, nu vă lăsați frica asta să vă domine, lăsați perfecționismul deoparte pentru că totul e perfect pe lumea asta, da? Într-un anumit mod. Și se spune că scrierile tale sau proiectele tale creative beneficiază de foarte multă susținere. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu mare drag. Dacă ați rezonat cu aceste mesaje, nu uitați să vă abonați, să apăsați clopoțelul, apăsați butonul de like, funcții gratuite pentru toți și să ne revedem cu bine și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.